Uite, ai acolo versions. Ai acolo versions. Sub shader pack. Așa. Bun. Apasă pe 1.6.5. Apasă pe toate. Să văd. Bun. Doi pe ale alte. Bun. Gata, nu. Nu știu cum pot să șterg alea. Chiar nu mai știu, dar e bine. Deocamdată e bine. Asta că trebuie să întreb ceva. Revin în 2 minute. Deocamdată ești curățat, dar să vezi gen că ești cam sas. Zice lumea că gen ce-o mai căutat unii, gen au făcut ticheturi mai pe românește. Da, ești bun. Bă, și nu puteam să-ți dau, erai prea departe. Joacă pe Gamester. Mor. Hai în V1 key default. Hai, ne auzim. Key default spawn dreapta. Da, key default. Hai, tipo.